Drum. Unde duce un drum? Te duce întotdeauna până la capăt. Aici, la Reșița, majoritatea drumurilor duc către soare. Ați văzut vreodată soarele de aproape? I-ați simțit dogoarea? Dogoarea aceea care te înfioară, care te îmbărbătează. Dogoarea aceea. Drum. Drum de trecere. Pentru că la noi toate drumurile sunt de trecere. Numai soarele din oțel e veșnic. Și drumul acesta duce către el. Dar până la urmă se oprește. Atunci ajungem la capăt. De drum, de așteptare, dar la capăt. Dacă nu am pășit pe un drum tot timpul, ar fi altfel. De la început am fi la capăt, la sfârșit, și nu am avea unde ajunge. Iar diminețele ar trece una ca și cealaltă. Ar trece și atât. Dar așa sunt plecările. Fără ele lumea ar fi stat pe loc, așa ca malurile unui râu. Iar noi, de o parte și de cealaltă. Pe loc și atât. Dar așa, drumul te cheamă înainte. Este destul să faci doar un singur lucru în viață. Dar trebuie să te zbați din răsputeri ca pe acesta să-l faci cum trebuie. Adică bine. Altfel, drumurile nu există. Era o dimineață ca aceasta când am început să alerg. Dimineață de copil la marginea pădurii. De copil care găsește rost alergăturii. Cred că atunci, după lumină, am alergat. Și de atunci, până azi, am ținut această lumină în pumn, în braț, în toată ființa mea. Lumina aceasta care vine din toate părțile. Luminile acestea care se întretaie, care îți vorbesc, te întreabă, îți poruncesc. Te îmbată și te obligă să vorbești cu ele. De ce s-a oprit? Atunci când poruncesc luminele, da, dar numai atunci. Ce vrea să fie asta? Capăt? Capăt de rază de lumină? Ei nu știu că eu nu ajung la capăt. De unde să știe ei cum sunt eu? De unde să știe că dacă plec îmi lipsește lumina? Nu, nu mi-e teamă, pentru că știu că lumina o voi lăsa în mâini zdravene, de nădejde, pentru că la fiecare capăt există un început și încă unul. Pentru că fără să știe ei, am să fiu aici în fiecare zi, în fiecare dimineață. Am să mă întâlnesc cu drumurile mele, numai că la fiecare drum are să lipsească câte ceva. De fiecare dată vor lipsi tot mai multe, dar lumina nu. Ea va fi întotdeauna aceeași. De aceea acum pornesc iarăși. Hai, așa ca la început.